Deci salut și vă respect. Am revenit direct în forță. Forța Steaua. Am bătut 4-0. Bă, nu. Hai să vedem ce mai e pe Facebook. Deci fiți atenți. Bă, nu pot. Bă, n-ai cum. Bă, nu ai cum să ratezi asta, fii atent. Toate zdrențele să moară eu, zi-l iert și-a mie oară. Bă, ești nebun. Bă, ești nebun. Bă, stai că nu înțeleg. Nu înțelegi, ești prost, du-te în gâtul. Bă, ești nebun. Bă, pe cine juri tu? Bă, Smerănescule, vine-l bate-l, băga mea și Dă-te, e prost, nu înțelege, toate zdrențele, să moară eu, ieri ce-mi iau oară. Se referă că vrea să moară direct în pură la Iisus. Bă, ești în gât, băte. Ești, că-l pus Merendescule de la cioc. Bă, ești nebun. Ai revenit și trebuie să vedem. Bă, ești nebun. Ia să vedem. Și aici este măsăluc. Nu, mă, nu. Bă, ești nebun. Bă, ești nebun. Bă, ești nebun. Bă, ești nebun. Ai mă misiune. Bă, ești nebun. Bă, ești nebun. Băi. O să vă spun ce faci. Bă, ești nebun, mă dă în gât. Bă, nu mă dă în gât. Te dau în pizza mătii. Piză, mă, să dai pe măta, bă. Bă, ești nebun. Cum era? Fără se la telef. Bă, nu, bă. Bă, ești nebun. Bă, ești nebun. Bă, ești nebun. Bă, ești nebun. Nu, Băga mea și... nu-mi bag nimic. Că nu găsesc. Să ești nebun. Bă, ești bun, am găsit. Bă, ești nebun. Că unul e Dumnezeu. Bă, ești nebun. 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 Bă, tu spui mie că ești nebun. Bă, ești nebun, fii atent. Vorbește cineva, fii atent. Alo? Bă, alo. Alo. Alo? Suși pulă. Ce-ai zis? Nimic. De ce? Pentru că automobile este. Este că e automobile. Da? De. Sau... Sau suși pulă. Taci dracului. Bă, ești bun. Bă, ești bun. Tu îmi spui mie să te grecule, este. Păi de n-ai cum. Nu știu. Nu știi. Nu știi, este. Bă, ești bun. Fă, te pun. Te duc în Belgia ca pe Zanfi. A? Ce ai auzit? Te duc în Belgia ca pe Zanfi. Păi, Zanfi, fii pregătit. Hai că m-ai enervat. Să mor tu. Deci nu vrei în Belgia. Deci nu vrei în Belgia, se? Deci tu nu vrei în Belgia. Bă. Nu vrei. Ești proste. Tu vorbești pe mine? Da. Suși pula. Nu. Păi atunci. Taci dracului.
Se te măta schizofrenico! Să-mi suși pulă pe! Pune-mi mai enervat, dar nu-i... Mă, copii, mă, becali, mă, lasă-mă, mă, și pe mine, mă. Să văd și eu cum o mai duce lumea, mă. Băi de bun, hai că te les! Mă duc în Gileve! Să-mi specesc pedepsă, hei! Salut! Mă, ești nebun. Deci, eu stau pe Facebook, mă. Deci, stați, mă, nu stați, vă rog, vă. Deci fiți atenți, mă, fiți atenți. Deci, unul Nicolae Cornișceanu, bă, și-a zis așa ceva, mă, fi atent, mă. Fiecare din noi, mă, are nevoie de acel om în prezența căruia își va aminti că trăiește propria viață, mă. Bă, dar ce dracu, dă-te, mă, de aici, mă. Ieși în pista, mă, te pierzi. De exemplu, ce pot să spun? Pot să spun decât că stau pe Facebook, da. Deci, hai, vedem acum ce dracu e. Ei, trebuie să găsim ceva. Să vedem. Acum, de exemplu, nu găsesc nimic. Băi, frați, surori, mă, habar n-am în ce lume trăim, nici nu cred că vreți să vedeți așa ceva. Dar e vorba de Niho, mă. Mă, în ce lume trăim, mă? Lumea se fute în cur lângă urși imaginari, mă. Mă, nu vreau, mă, să mai văd. Da, nici eu nu mai pot să văd, de exemplu, doi copii retarzi făcuți în pulă. Ăștia doi sunt făcuți în coiul stâng, de exemplu. Mă, cred că ai dreptate, mă. Da, mereu am dreptate. Uzdinu și am dreptate, da. Nu pot să cred, domne. Nimă, fiți atenți. Băi de bun, bă, dă-te, bă, trebuie să vă spun! Băi de bun, bă, ce maxim ce luat! Fii atent! Ce... Ia dă pe versa să moară Bibi, fii atent! Fii atent! Și-a dat-o fix în bărbie! Bă, vă lasă cum să faceți ce vreți! Băi de bun, ia stai așa! Stai așa că nu e așa! Băi de bun! De exemplu, acum pot să vorbesc și eu. Doi, nu pot să spun ce fel de oameni sunt acum, că se vor supăra, domnule. Acum pot să caut, de exemplu, pot să caut niște statusuri penibile, domnule. Hai să vedem. De exemplu. De exemplu, nu găsesc nimic. Nimic de găsit. Teribilă experiență, teribilă. Teribilă, domnule, teribilă.